v-am ascultat puțin mai înainte și ați remarcat un lucru real în Bacău. Ați menționat că orașul este mort. Industrial mă refer. Metaforic. Metaforic, în ghilimele, dar bineînțeles. Vreau să vă întreb, dumneavoastră, în perioada în care ați fost, să zic, primar al municipiului Bacău, ați avut posibilitatea de a dezvolta orașul. Eu, din câte am văzut și știu și cunosc, în acea perioadă dumneavoastră dețineați stațiile Selena. În acel moment dumneavoastră, practic, ați blocat extinderea multor rețele, deci hipermarketuri sau orice altceva. Dau un exemplu hipermarketului ca să avem legătură. Pentru a vă proteja afacerea directă. Nu ați dorit să aveți concurență, v-ați temut tot timpul de lucrul ăsta. Și, practic, ați baricadat, ați blocat investitorii care ar fi venit, care ulterior, după ce ați dispărut dumneavoastră de pe scena, au explodat. Pentru că nu a mai fost opoziția pe care dumneavoastră ați avut-o. Vă rog să fiți foarte atenți. Ce înseamnă 15 spații comerciale la cele 4200 de spații comerciale? Ce să protejez? Nu aveam ce să protejez. Protejam orașul din punct de vedere economic, domnul Petre, ca să știți și dumneavoastră. Asta pe de-o parte. Deci, eu nu am refuzat la vremea respectivă construcțiile de hipermarketuri, dar la marginea orașului. Dumneavoastră nu vă dați seama că trăiți într-un oraș asfixiat? Nu vă dați seama că trăiți într-un oraș care nu mai puteți circula cu mașina? Aproximativ toate străzile din plină zi sunt blocate? Dumneavoastră vă dați seama ce, de fapt ce am făcut cu acest oraș? Credeți dumneavoastră că trebuia să fie magazin Cora undeva la insulă? Sau credeți că trebuia să existe Kaufland un prin centru de oraș sau etc. celelalte? La o margine de oraș era acceptabile. Au distrus, de fapt, nu pe mine cele 15 stații Selena, pentru că le stăteau bine acolo în zonele respective. Și au raportat la 4200 de spații comerciale, pentru că vreau să vă spun că pe perioada celor 8 ani de zile au fost în orașul Bacău 420 de spații comerciale. Și până la 4.000, gândiți-vă și dumneavoastră, au fost aproximativ autorizate 4.000 de spații comerciale. 3.500 s-au creat. Deci dacă mi-era frică de concurență, deci asta este o opinia dumneavoastră, vă respect, dar e o chestiune greșită, un punct de vedere greșit pe care îl aveți.